Hai să vedem. Și 1, 2, 3. Haideți să găsim niște fete să le facem niște provocări. Ați auzit că vine Babașa pe 9 august la Pitești? Normal. Bun, și vreți să câștigați 2 brățări? Da, da. Care dintre voi ar putea, nu știu dacă sunteți de acord, dar știe careva să facă flotări dintre voi? Adevărat faci? Câte crezi că poți să faci? 15. Bun, dacă faci 15 flotări, ai acum pe loc brățară gratis la Babașa Park. Nu. Hai să vedem. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 august la Babașa Party, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bun! Bine, nu se mai oprește! Gata, fată, gata, că mori pe aici! Mulțumim frumos! V-am bat, pa, pa! Pa, pa. Și pe voi vă așteptăm pe 9 august la Babașa Party, la Luna Events.